Iată ce scrie, ales pe 6 aprilie 2014. Câteva eleve de liceu începem bine. Câteva eleve de liceu care se declară admiratoare ale mele au avut ideea trăsnită să mă ducă într-o discotecă. Iar eu, irresponsabil, am acceptat. Timp de aproape o oră, când am stat acolo, m-am rugat cu ardoare lui Dumnezeu să mă ajute să rezist și să nu mă fac prea tare de râs față de tineri din jur. Boxele nu erau boxe, ci tunuri încărcate cu sunete cu care se trăgea necontenit în toată lumea, dar mai ales în mine, oriunde m-aș fi ascuns. O lumină multicoloră intermitentă scotea din întuneric pentru câte o fracțiune de secundă figuri grotești. N-aveai timp să înțelegi dacă exprimau extazul sau dorința de a ucide. Melodiile brutal sacadate evocau zgomotul făcut de o mașină cu toba defectă. Dar mai mult decât orice, m-au îngrozit versurile cântecelor, interpretate la un gros pervers de vedete ale muzicii de dans. Limba română folosită de autorii versurilor era de nerecunoscut. Mi-a fost teamă că mi-am pierdut mințile și nu mai înțeleg limba în care vorbesc și scriu de o viață întreagă. Ajuns acasă, i-am mulțumit lui Dumnezeu că m-a salvat din acel iad și am încercat să reconstituie din memorie măcar câteva versuri. N-am fost în stare, dar mi-am adus aminte că Nicolae Zărnescu, un bun cunoscător al literaturii, postase cândva pe pagina mea de Facebook și comentase o colecție întreagă de citate din textele unor cântece la modă. Îi mulțumesc cu întârziere pentru acest dar. Am regăsit în colecția lui versurile care mă îngroziseră. Așezat la birou în fața computerului cu un geam deschis prin care răzbătea în camera mea de lucru ciripitul păsărilor, am examinat senin acele versuri. Conțin doze mari de umor involuntar. Le puteam folosi pentru delectarea musafirilor noștri din zilele sărbătorești. Într-un cântec apar ca personaje două surori lesbiene încântate de relația lor incestoasă. A, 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 tu ești a mea. Nu, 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 nu facem la mișto. Româna interjecțională și argotică se combină cu engleza învățată de la șoferii de tiruri. Am nevoie de tine în viața mea. Nu suport vreodată să fii cu altcineva. Pentru că ești hot, hot. Don't stop, stop. Baby, o să fac infarct. Ești hot, hot. N-ai fițe în cap. Cred că la noapte rupem un pat. Dă din toate, dă din toate. Hai, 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 mai aproape. Dă din toate, dă din toate. Hai, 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 mai aproape. Te fac din șoapte. Dă din toate, dă din toate. Hai, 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 mai aproape. Ce dulce noapte. Îndemnul dă din toate, dă din toate, întrece sfaturile din Kama Sutra. Ar trebui considerat o invenție și brevetat. Alt cântec este naiv, suprarealist, cu elemente din folclorul hoților de buzunare. Ține mâna sus să-mi dați pe cineva. Dacă nu l-ai palmat, să nu-l vadă careva. Vino, dracu, încoa, nu te mai scuza. Vino să mă stingi, că mi-a luat foc buza. Pune o mână în aer dacă înțelegi ce spun. Rulează-l pe fraier. Băi, ești nebun? Pasează-l pe fraier. Băi, ești nebun? Băi, ești nebun? Băi, ești nebun? Băi, ești nebun? Hei, tot clubul se zgunduie. Auzi cum muzica bubuie? Nu vezi toată lumea se zbenguie? Iar noi avem tot ce ne trebuie. Oh, ce bestie! Cola, Jack și Nestie. Evident, pentru digestie. Chestie ca autosugestie. Chestia cu tot clubul se zguduie, am simțit-o și eu când am fost la discotecă. De unde rezultă că și un critic literar trebuie să meargă la discotecă dacă vrea să înțeleagă poezia de azi.